Vă mulțumim că sunteți de fiecare dată alături de noi și trebuie să spunem că am primit o carte de la unul dintre telespectatorii noștri, scrisă chiar de el. Este vorba de Nicolae Darie, Vremea amintirilor. Nicolae Darie este un povestitor al întâmplărilor din sadul copilăriei sale și dacă tot a ieșit la pensie, are timp să ne spună poveștile în scris. Oricum, era un bun ascultător și povestitor după o viață petrecută în gări și în trenuri, adică după o viață de ceferist. Nicolae Darie a împrumutat ceva din starea de peron, de sală de așteptare sau de compartiment de tren, acolo unde oamenii sunt gata să vorbească între ei și să-și spună povestea în orice fel și întâmplările prin care au trecut. În această dimineață propun să vorbim chiar cu Nicolae Darie, cel care a scris Vremea amintirilor. Spunem bună dimineața! Da, bună dimineața! Bună dimineața! Ne bucurăm să ne auzim pentru prima dată, nu? La TVR și TVR3. Ne propuneți Vremea amintirilor. Ce descoperim în această carte, apărută la editura Junimea? În această carte descoperim nostalgia copilăriei din fiecare. Din, cum să spun, viața noastră de copii, care nu se uită niciodată. Ce ați încercat dumneavoastră să transmiteți prin această carte, Vremea amintirilor? Am încercat să transmit, cum să vă zic, o stare a copilăriei, a bucuriei, a nostalgiei, care s-au petrecut în acel minunat colț de țară, în Ținutul Hușului, un ținut plin de legende și de frumusețe. În cât timp ați adunat? Câți ani au trecut ca să reușiți să surprindeți toate aceste momente frumoase care au legătură cu trenurile? Da, vedeți, trenurile au fost întotdeauna o parte a vieții mele. Nu putea ca să nu apară și ele în această carte. Au durat cam mult. Foarte multe din aceste povestiri le-am trăit eu ca și copil și multe am asistat la ele sau am auzit de la bunicul meu, așa cum scriu și în această carte. Au durat foarte mult. Deci au fost scrise pe un caiet, adunate peste ani și ani și până la urmă uitați că au văzut lumina tiparului în Iașiul amintirilor, cum să spune. Ne bucurăm că ne-ați trimis și nouă această carte, așadar Vremea amintirilor o puteți căuta și descoperi, nu? O carte apărută la editura Junimea, semnată de Nicolae Darie. Mulțumim frumos pentru prezență și cu siguranță fiecare dintre noi păstrează amintirea copilăriei și nu numai. Sănătate! Mulțumim frumos! Toate cele bune! Rămâneți alături de noi, pentru că tot despre cărți o să povestim în continuare. Ia uitați ce avem noi aici pe masă, foarte multe cărți. Editurile ieșene s-au prezentat cu succes la ediția de anul acesta a Târgului de Carte Bookfest. Despre asta discutăm și noi în această dimineață cu invitații noștri.